Botezul lui Isus. A venit Isus din Nazaretul Galilei. Fraza indică o călătorie în sens geografic, de la nord la sud, dar și despărțirea de modul de viață trăit de Isus până atunci. Începe așadar o nouă fază în viața sa. Mai mult, este indicată o susținere a lui Isus prin mișcarea spirituală inițiată de Ioan. Prin urmare, este de acord cu o schimbare a vieții, cu întoarcerea la rădăcinile istoriei, la fidelitate. De asemenea, se poate observa o solidaritate cu poporul. Isus se cufundă în Iordanul speranței și al pocăinței, se solidarizează cu nevoia de bine și dreptate a poporului, se angajează în susținerea acestei omeniri păcătoase, dar care caută un nou stil de viață. Această implicare totală pentru binele oamenilor are nevoie de o confirmare din partea cerului, răspuns ce este prezentat într-un mod clasic. Important este să reținem că dialogul dintre cer și pământ continuă, deoarece a fost rupt vălul care împiedica un dialog și o binecuvântare. Marcu ne prezintă în mod simbolic reluarea comunicării între cer și pământ. A văzut cerurile deschise și Duhul coborând, s-a auzit un glas. Versetele 10-11. Este o scenă ce se petrece într-un loc public, dar pentru Marcu este vorba de o experiență privată, misterioasă. Isus este unicul care vede și ascultă. Lui îi este adresat în mod personal cuvântul Tatălui. Tu ești Fiul meu. Auzim aici un ecou din Psalmul 2, versetul 7. Tu ești Fiul meu. Porumbelul face trimitere la scena creației, Duhul care adia asupra apelor din Geneză, capitolul 1, versetul 2. Dar este și mai important să observăm rolul Duhului, fiindcă în tradiția profetică, El este cel care consacră, cel care îl face pe cineva să devină profet, adică mesager al lui Dumnezeu. În acest caz apare evidentă investitura mesianică a lui Isus. Dumnezeu pătrunde în totalitate în viața sa, iar El se dedică în totalitate planului lui Dumnezeu. Botezul lui Isus. A venit Isus din Nazaretul Galilei. Fraza